Noaptea muzeelor a fost momentul ales de un tânăr din Bacău pentru a-și cere în căsătorie iubita. Astfel, cu ajutorul complicilor de la Casa Memorială Nicu Enea, băiatul a adăugat în expoziția de tablouri o pictură personală pe care a scris Anca, vrei să fii soția mea? Inițiativa tânărului a impresionat-o până la lacrimi pe viitoarea soție, care, bineînțeles, i-a răspuns cu cel mai hotărât da din viața ei. Emoționat a fost și viitorul Mire, care, grăbindu-se cu organizarea evenimentului, a strecurat și o cratimă buclucașă, dar și un semn de punctuație greșit în tablou. Fără să vrem, am devenit complicii unui eveniment inedit. Tânărul artist Bogdan Antochi și-a cerut iubita în căsătorie, realizând o lucrare pe care o vedeți și dumneavoastră, în care își cerea iubita în căsătorie. Un moment emoționant și gestul ne-a emoționat și pe noi. Peste ani îi așteptăm cu copiilor să viziteze casa Nicu Enea.